Partidul Național Liberal a hotărât astăzi, în biroul politic național, 63 de voturi pentru, 2 voturi împotrivă și 5 abțineri, susținerea protocolului, acordului de colaborare cu USR Plus și cu UDMR pentru formarea guvernului, de asemenea lista miniștrilor care vor reprezenta Partidul Național Liberal în guvernul de coaliție. A fost o dezbatere serioasă, o dezbatere animată, în urma căreia Partidul Național Liberal practic a decis că cea mai bună soluție pentru România este formarea unui guvern condus de Florin Câțu în calitate de premier care reprezintă Partidul Național Liberal și într-o coaliție de centru-dreapta care să ofere României un guvern capabil să dezvolte România, să facă marile reforme ale sistemelor publice, să atragă investiții și să crească calitatea vieții și nivelul veniturilor cetățenilor. Îl invit pe domnul prim-ministru Florin Câțu să vă prezinte lista miniștrilor Partidului Național Liberal. Mulțumesc, domnul președinte. Partidul Național Liberal va fi reprezentat în acest guvern Ministerul Finanțelor, Alexandru Nazare, Ministerul Muncii, Raluca Turcan, Ministerul Agriculturii, Adrian Oros, Ministerul Educației, Sorin Câmpeanu, Ministerul de Interne, Lucian Bode, Ministerul Apărării, Nicolae Ciucă, Ministerul Energiei, Virgil Popescu, Ministerul Afacerilor Externe, Bogdan Aurescu și Ministerul Culturii, Bogdan Gheorghiu. Aceasta este lista, a fost votată, rezultatul știți. Mâine urmează audierile în comisii, cred că încep la ora 10 sau 11, cel mai târziu. Planul nostru este de a avea votul în plen, începând cu ora 6 mâine seară și să fie și depus jurământul. Și, bineînțeles, după aceea tot guvernul se va reuni la Palatul Victoria doar pentru o ședință foto și atât. Dar asta este planul pentru mâine. Domnule președinte, a fost o ședință tensionată în care vi s-a reproșat că nu ați negociat destul de bine aceste portofolii, că ați pierdut ministere importante. Ce le-ați răspuns celor din Partidul Național Liberal care v-au criticat? Le-am răspuns că Partidul Național Liberal nu mai este singur la guvernare. Partidul Național Liberal se află într-o coaliție și că în negocierile care au fost purtate, mandatul acordat de Birou Politic Național a fost respectat 100%. Mandatul meu a fost acela de a negocia formarea unei coaliții și de asemenea de a conduce la formarea unei majorități parlamentare care se ducă la investirea unui guvern condus de Florin Câțu și de asemenea cu o reprezentare care ține cont de votul cetățenilor, adică o reprezentare în toate funcțiile de demnitate publică pentru Partidul Național Liberal, corespunzătoare votului dat de cetățeni, și anume o pondere de 55%. Sigur că s-a discutat de ministere. Normal că poate unii au fost supărați că nu mai deținem noi anumite ministere. Pe de altă parte, vreau să spun un lucru foarte limpede pe care trebuie să-l înțeleagă toți românii. Din punctul meu de vedere, orice ministru girează un portofoliu, indiferent că este din partea Partidului Național Liberal, din partea USR Plus sau din partea UDMR, pune în practică programul de guvernare al coaliției. Nu există niciun dezavantaj dacă Partidul Național Liberal nu deține un minister sau altul. Sigur că probabil unii au considerat că având anumite ministere, poate am fi avut o altă poziționare sau mai multă putere sau alte lucruri. Pentru mine, cel mai important lucru pe care l-am avut în vedere a fost acela de a reuși construcția acestei coaliții. O construcție care nu a fost simplă, a presupus negocieri de 2 săptămâni, negocieri dificile, de armonizare a unor programe de guvernare care aveau foarte multe puncte diferite, de câștigarea încrederii reciproce, de construcția unui spirit de echipă între cele 3 formațiuni. Și eu cred că în mare parte
aceste lucruri le-am realizat, iar pentru mine este important că reușim să dăm României un guvern de care este nevoie ca de aia. Cu toate acestea, nu a fost un vot în unanimitate pentru lista de pentru viitorul guvern din partea Partidului Național Liberal, acele ministere pe care le-ați obținut. Credeți că va exista consens de acum încolo în Partidul Național Liberal? Adică acum suntem vinovați că nu e unanimitate în Partidul Național Liberal. Unanimitatea e specifică. E adevărat, sunt momente în care avem unanimitate, consens, sunt momente în care sunt opinii contrare. Fiecare are dreptul să-și exprime opinia. Suntem în 22 decembrie, aniversăm 31 de ani de la Revoluție. Suntem într-o democrație și este dreptul fiecărui membru al Partidului Național Liberal de a exprima opinii în interiorul partidului. Evident, nu în afara partidului, indiferent cum sunt exprimate ele pe surse. Am văzut că ați avut informații la Digi care nu sunt reale și care n-au nicio legătură cu realitatea dezbaterilor din Biroul Politic Național. Sigur că nu o să stăm noi acum să ne uităm cine dă informații pe surse. Realitatea este următoarea. Suntem un partid democratic, suntem un partid în care fiecare membru, fiecare lider are dreptul să se exprime, are dreptul să voteze oricum dorește, fără să suporte consecințe. Respect votul celor care au votat împotrivă sau s-au abținut, 2 plus 5, 7 la număr, dar pe de altă parte, țin cont de votul celor 63 de colegi din Biroul Politic Național care au votat pentru candidații de miniștri propuși. În momentul de față, având guvernul, care sunt principalele priorități, domnule Cuță? Principalele priorități le-am prezentat deja de o perioadă și sunt foarte bine că până în 31 decembrie urmează o serie de ordonanțe care pregătesc bugetul și perioada următoare. Le veți vedea în ședința de săptămâna viitoare. Săptămâna viitoare va fi prima ședință de guvern în care vor veni aceste ordonanțe. Prioritățile sunt, bineînțeles, pe lângă aceste ordonanțe, campania de vaccinare. Trebuie să ne asigurăm că toate fondurile necesare campaniei de vaccinare vor fi alocate, de aceea trebuie să venim și cu un buget cât mai rapid. Dar ne vom asigura că această campanie se va derula în cel mai bun mod. Mulțumim!